more than half a century of Romanian contemporary art. Nice! Superficial look at it, it doesn't look masculine. Charioteer is a masculine character. This seems to be more of a feminine one. What do you say? E cumva o femeie această... Nu m-a interesat sexul. Am căutat să sintetizez așa forma umană, mai mult, fără sex, androgin aproape, dar mă interesa mai mult că am sintetizat toate lucrurile și efectiv m-a interesat materialitatea în sine, adică... Asta am remarcat și eu și cred că și cei de pe vremea aceea, că am înțeles că a fost remarcată lucrarea față de celelalte lucrări care erau cumva înspre realism. Cum vi se pare că lucrarea dumneavoastră a ajuns într-o galerie de genul ăsta cu tot felul de tehnologii? E grozav, mai ales pentru că e o lucrare mai veche, de 20 de ani aproape, cred că au trecut atâția ani. Eu n-am mai văzut-o de atunci. Ea a fost scoasă uneori din muzeu, din magazia de la MNAC și expusă, dar ceea ce îmi place acum, sunt, de-a lungul timpului, sunt lucrări care îți plac după un timp sau mai puțin. Ceea ce m-a impresionat e faptul că o lucrare care am făcut-o din materiale perisabile cumva și care erau în jur, deci nu mi-am propus un anumit material final. Lemnul l-am folosit aproape ca un suport. Dacă sculptura avea noțiuni tradiționale, că sunt materiale nobile, bronzul, piatra, lemnul, era un fel de negare, adică absolut orice material e nobile și ipsosul și nu există oamenii fac categorisitele astea și le fac după prejudecăți personale sau, mă rog, să instituie în societate anumite prejudecăți. Epoca de multe ori determină anumite gusturi, să zic așa, legate de obiectul de artă, dar efectiv era o revoltă împotriva acestor lucruri, acestei gândiri și eu am folosit la lucrare, ca bază era lemnul, dar pe el am construit la un moment dat și am așezat metal, tablă, sunt scoabe, tencuială de pe ziduri, culoare, adică chiar jocul și bucuria a fost să adaug materiale și să caut structură, să îmbogățesc cu o structură diversă. Și chiar am ales un lemn care are o fibră foarte puternică, crapă, se deteriorează el din cauza că stejarul e impropriu puțin pentru a face anumite forme. Am ales o formă simplă și e frumoasă relația dintre materiale și texturi foarte diferite. Cu asta m-am și jucat eu când am făcut lucrarea și trecerea ei în digital într-o formă cu totul diferită. Relația e foarte frumoasă. Da, eu mă bucur că am avut oportunitatea să vă iau lucrarea și să o renoiesc un pic și să o aduc în trend. E pusă în alt context și deodată și sensul ei devine altul, ceea ce e foarte, foarte frumos. E frumos când un lucru e în mișcare, când un lucru se mișcă în medii diferite, când are, asta presupune că e viu, că are viață, că se poate transforma permanent. Sculptura în sine e statică, asta are, în arta contemporană mulți artiști caută să o scoată de asta s-a ajuns și la artă cinetică la un moment dat, tot din dorința de mișcare. Cu ajutorul tehnologiei am reușit să vă punem lucrarea în mișcare, dar prima oară, să știți, am pus-o în muzeul nostru digital. Asta n-ați reușit să-l parcurgeți. E destul de tare că putem să navigăm cu un controller. Și nu știu de ce colegii mei mi-au pus lucrarea, adică e lucrarea dumneavoastră, până la urmă. E lucrarea noastră. Putem spune că e a noastră? Da, sigur. Ne-au pitit lucrarea aici, în colțul ăsta de aici. Și putem să o vizualizăm sub forma asta în muzeu. Fiecare lucrare are zona asta, unde scrie artistul original, artistul care a interpretat lucrarea și, mă rog, povestea procesului. Da. Da, și locurile de onoare sunt ale câștigătorilor
Aici este Mircea, care a câștigat locul 2. Și are lucrarea asta lui Damien Hirst. Da, și majoritatea lucrărilor, practic, sunt poveștile artiștilor care au fost inspirați de... De sculpturile care existente. Exact, Da, exact. da, da. Voi cumva și la spațiu v-ați jucat între ideea că el are tot felul de, Da, am de încercat... alveole, de ritmuri în tavană, Da, art directorul de la noi, de trepte. Dragoș Casian, da, a vrut să facem un spațiu de ăsta uriaș, brutalist, cumva, așa, copleșitor, în care să ne băgăm lucrările și să ne spargem chestia astea brutaliste cu podeaua organic. Da, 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 da. Da, aici este vorba de Iulian, care a câștigat locul 1. Da. Și el e inspirat de Daniel Leș, dacă știți, e artistul care face ceramică, ceva prin Maramure sau ceva, nu știu dacă scrie aici. Și asta era una din lucrările dânsului. Și Daniel Leș e un personaj super interesant, cu povestea lui și cum vezi că are motivele astea religioase, este un tip foarte religios. Și sunt tot felul de interviuri cu dânsul pe internet și are numai vorbe de duh, așa, din... Da. Așa, deci asta a fost Iulian cu locul 1 și aici avem câștigătorul locul 2, Gael Weisberg. Și tipul Kaloyan Kalamov, cred că e bulgar după nume. Armean, aș zice, Kaloyan, da. Cum? Kaloyan, e nume armenesc, cumva. Poate. Da. E un bronz. Lucrarea originală posibil să fie. Mi se pare Cel că care a realizat-o cu o patină de bronz, cumva. De intervenție, deci turnată. originalul. Da, dacă ar fi în realitate, sau ea există în realitate. Există. Este turnat. E greu să ne dăm acum seama. Este turnat, în mod sigur, la cum arată. Vedeți, la bază cred că este ciment, pentru că se vede urechea de fier. Da, poate să fie socul de metal, dar poate să sunt ateși care își toarnă și în bronz și soc. Uneori. Uneori când iei amprentă după un alt material, după lemn sau după piatră și torni în bronz, materialul îi schimbă puțin expresia formei. Și să practic asta uneori și pentru conservare, de a rămâne în spațiu. De exemplu, poți să ai o lucrare din lemn și să o faci un sticlu, un negativ, și să faci un pozitiv în alt material. Da, exact. Cred că asta s-a întâmplat. Că aici se vede că erau inserții de metal băgate undeva înăuntru și apoi finalul cred că a fost turnat după într-un negativ. Se numesc replici și e o replică la o altă lucrare. Da, și aici cred că ați văzut deja. Asta e pentru copii, ca să se suie. Aici acum am reușit, practic, lucrarea dumneavoastră, readusă în Năvădate, v-a vizitat galeria actuală. Asta impresionează foarte mult copiii. Mă rog, și pe mine. Da. E un robot, nu? Că se transformă într-un robot. E ușor caragios, e un personaj fără mâini. Da. Care să zbate, are o neliniște. Da, el acum încearcă să se integreze în societate paranormal. Și să simte că nu e de acolo cumva. Da. Că e străin. Mi-a plăcut și relația cu el însuși. Da. E foarte frumos. S-a vizitat pe el însuși la muzeu. Da, ne-am distrat cu aplicația asta cu Piers și a fost interesantă și interacțiunea cu toți care ne-au ajutat să o ducem la bun sfârșit. Că pe lângă dumneavoastră care sunt cu lucrarea originală, eu care am digitalizat-o, Augmented Space Agents ne-a ajutat să facem aplicația și utilizând al meu Filip ne-a ajutat să facem animația specifică. Am încercat să folosim piciorul ăla complet metalic și să că nu se poate îndoi și de-aia să fie ca un fel de proteză așa. Da, păi... Am avut o perioadă când le fragmentam așa personajele, nu le făceam întregi, că chiar am o altă lucrare care nu are un picior. Cea cu soldatul cu calul în piept are un singur picior. Pare că o să treceți într-o poartă dimensională în alt univers. Mișto, asta e făcută de ei. Da, este chiar de tipul... De aici, de la... Dar el a organizat radarul și instalația este într-adevăr făcută de el.
nu scapă numele, dar îl știe Joe, o să-l aflu. Mi-amintesc că eram student și prin anul 2 și la sala Dales, care acum nu mai funcționează, dar se făceau expoziții, a venit o expoziție când am avut așa o apropiere cu americanii, după niște vizite ale lui Ceaușescu în America. Se numea expoziția Artistul American la Lucru. Și erau lucrări, unele erau în începuturi de astea cinetice cumva. Adică mi-amintesc de o lucrare unde te așezai cu partenerul de viață și apărea pe un ecran un mixaj dintre portretele celor care erau acolo și se suprapunea ca un portret al copilului. Care putea să se nască. Suprapunea portretele. Da. Eram foarte exaltați că erau lucruri noi, erau folosite tehnologii. Asta era o lucrare recentă? Vorbesc de anii 82. Da. Impresionant atunci, pe vremea aceea, cred că orice chestie de genul ăsta era wow. Da, și mai ales că noi aveam o sete cumva de a cunoaște lucruri, că nu aveai acces la informații prea mult. Și atunci o expoziție din America, Da. Așa vedeam pe albume, artă consacrată, cum ar veni, artiști Pollock sau... Da. Când artiștii tineri erau emergenți din America. Și venind de acolo, probabil aduceau chiar erau proaspete, erau lucruri făcute atunci, în anii aia, nu erau deja consacrate. Dar e interesant, adică am ținut-o minte, a fost așa o... Sigur că după deschiderea, după revoluțiile din Est și ce s-au schimbat lucrurile, adică și arta a evoluat cumva, știința a ajutat-o să meargă într-o anumită direcție. Da, mai fost sala Dales pe Magheru, parcă nu? Da, era o sală mare de expoziții. S-au mai ținut expoziții acolo? Nu, mai puțin în ultimul timp, chiar e închis acum, dar era singura sală mai importantă așa din oraș. Și era în drum, cum ar veni, era la stradă. Da, nu era cum e lacul sau care e greu accesibil și nu știu ce, adică puteau să intre și oameni care treceau pur și simplu. Apoi așa am ajuns eu la o expoziție, că am văzut din drum că se întâmplă ceva acolo. Era interesant, era o serie de sculpturi cinetice și toate instalații astea de lucrările se mișcau, cam asta era tema. Da. E interesant cu cineticul ăsta, că de exemplu are un filmuleț, au apărut filmulețe făcute de Brâncuș și e o secvență în care la un moment dat el învârte peștele și îl pusese pe niște rulmenți și a fost se întâmpla în anii 30. Și a fost cumva un vizionar, că a fost prima dată când am văzut o lucrare care sunt convins că s-au mai făcut lucrări și în antichitate și în renaștere, dar erau mai mult ca spectacole și Leonardo făcea pentru oamenii bogați ai epocii, făceau spectacole folosind sculptură, obiect care se mișcă. Sunt consemnate diverse și au rămas și schițe. Dar în epoca contemporană, așa, prin anii 30, când a început, după aceea au apărut artiști, cum e Calder, artiști care au folosit cineticul. Dar la Brâncuș a fost, cred că a fost primul care sau printre primii care s-a gândit la asta. Ei intra și în gândirea lui cumva. Și peștele ăla care era o formă simplă, e filmat cum îl învârte cu degetul așa și cum se mișcă, aproape plutește ca lumina de pe avion. Da, interesant. Că acum s-au ajuns la spectacol foarte mare, tehnologia îi ajută pe artiști să folosească. Sunt artiști, de exemplu, am văzut sculpturi pe care efectiv vântul le mișcă pe plajă. Cred că ai văzut. Vorbiți de alea cu picioare și cu pânze, care sunt foarte ușoare, da. Și care efectiv... Alea cred că sunt sculpturi kinetice sau... Și la Calder, la fel este, vântul mișcă toate formele alea care sunt atârnate. Da, sunt miștoare. Intrăm acum? Haideți, domnule! Intrăm mai târziu, da? O să... Salut!
Acum lași pe idle sau o să bagi programul ăla? Știi, era o chestie interesantă. Să pui, da? Ok. Când se umple aici, pornești experiența așa? Super. Asta este partea asta de între spectacol cumva. Sunt 5 minute regizate de efecte de-astea. Da. Corelate cu muzica. Da, și așa te ține o perioadă în beznă de asta, de nu știi ce se întâmplă și apoi cu muzica o să creeze efectul ăsta de portal. Da. Copiii în spate. Nu știu, sunt copii? Deci mi-au povestit băieții că aici trebuia să fie o oglindă perfectă, să crea efectul de tub infinit. Da. Dar Ce? s-a strâmbat OSB-ul de la ploaie Da. și s-a curbat și acum e doar așa efectul ăsta de distorsionat mai mult. Care și ăsta Asta merge. cu perspectiva o ai și în trenuri uneori. Da, în trenuri, da. Ai imaginea. Așa. Pare că se vede mai interesant efectul când punem telefonul, că se stabilește o compoziție și se vede... Dar toate liniile și toată mișcarea ta a luminii îți creează sentimentul de mișcare. Da. Și el fiind... Aveți rău de mișcare? Nu? Aveți rău de mișcare dacă... Nu. Asta cred că a fost și ideea cu experiența asta, că asta așa e considerată ca o experiență de 5 minute gândită de un regizor. Am văzut la Grand Palais, la Paris, am văzut o expoziție care era în zona asta, erau experimente făcute prin anii 20-30. În care erau folosite oglinzi, lumină, mișcarea planurilor care reflectă imagine. Extraordinară. Am o documentație. Conceptul ăsta are rădăcinii atât de... Da, mult mai vechi, da. Bine, diferența e că pe vremea aia nu aveau benzi LED și tehnologia să le animeze. Că aici este o treabă de programator să facă toate astea să se miște. Era un fel de istoric, începeau de prin anii 30 și unele lucruri erau făcute prin anii 70, deja ultimele. Dar cei de atunci aveau mai mult statusul de artiști. Acum în ziua de azi se numesc cumva visual artiști și implicit ăștia sunt mai mult tehnicieni, programatori cu cunoștințe de artă. Tare. Acum am călătorit, ieșim pe partea cealaltă în altă dimensiune. Practic acum să mergem într-un univers paralel care este identic cu cel din care am plecat. Da. Să mergem în arte acum, ce zici?
Un arte acolo, da. Uite, Marius, asta era o oglindă în care se mișca. Eu făceam poza, dar imaginea se transforma. Suprafața era distorsionată Dar era o distorsionare în mișcare permanentă și apăreau mereu imagini noi. Înțeles. Asta era una din lucrări. Asta se mișca oglinda? Vedeai imaginea, o reflectare a imaginii, a imaginii tale, că eu făceam o fotografie și la un moment dat se vede spate. Ăsta e obiectivul meu, al camerei. În sensul ăsta erau. Dar erau experimente făcute prin anii 60-70. Da, de efectele erau mai mult fizice decât... Fizic, da. Sigur, e cu totul altceva. Da. Dar aspirația lor era tot aici. În iluzie și în a crea o altă realitate. Da, acum înțeleg legătura, că ați văzut geamul ăsta distorsionat, care era fix efectul ăsta. Că au fost, de exemplu, Vasarely, e un sculptor care face lucrări tot cu iluzie geometrică, în care linii paralele pot să le faci să nu pară paralele. Am înțeles, am văzut genul ăsta de chestii, și pare ireal, după aia spune, liniile astea nu sunt paralele, de fapt... E un joc care se întâmplă în mental. Adică creierul percepe, poate fi disturbat în percepere de la o realitate. Da, iluziile. Da, aici avem combinația asta între Ubisoft și Unarte. Și probabil asta nu știu cine a făcut conceptul, dar pot să-mi imaginez doar că seria de lucrări 3D au fost făcute de studenți care au fost puse la un moment dat împreună într-o scenă. Asta este tipa asta, Claudia Avram. A fost și la noi, la internship, o lună. O tipă talentată. Și e mișto că se implică firmele astea particulare de gaming, cum suntem și noi, instituțiile publice, cum ar fi Unarte, Cinetic, pentru a se crea genul ăsta de proiecte. Și asta e, în primul rând, rolul de învățare, că studenții sunt dornici să dobândească cunoștințele astea. Și apoi, e admirabil că companiile private ajută chiar să se obțină un rezultat impresionant. Bine, astea sunt tot lucrări 3D, dar este astfel. Înainte era cumva fotorealist, aici e ceva stilizat. Zona de desene animate. Dar și chiar și cel realist era făcut tot digital. Toată imaginea era construită. Până și crenguța care se mișcă în bătaia vântului. Adică... Astea sunt cele mari două stiluri. În digital se merge ori pe realist, ori pe stilizat. Ce am mai avut e un exercițiu mișto de texturare. Era cu un obiect, un lavoir ăsta de spălat pe mâini medieval, fără apă curentă, doar cu lighean și o oglindă. Și le-a dat modelul și studenții trebuie să-l textureze fiecare în viziunea lui proprie. Și unii l-au făcut clasic, frumos, unii cu sânge, unii l-au stricat, unii l-au făcut mai frumos. Deci ești tot în zona asta stilizată de desene animate. Dori, acum starea de textură duce implicit la materialități diferite care creează sentimentul materiei în vizual, e un sentiment al realității transpusă într-o imagine digitală. Te apropii puțin de o realitate. Că ați sesizat aici lipsa texturii, nu? Când ați văzut astea stilizate. Da, practic era doar culoare, nu prea au materialitate, doar formele copacilor ne dă senzația de lemn, dar textura nu lipsește. Cum vă simțiți în zona de confort? E extraordinar. Este un loc între plante, probabil ce e bogat în oxigen. Până la urmă, te-ai prins despre ce e vorba? Nu m-am prins. Cred că e o serie de imagini și gif-uri cu chestii drăguțe. Care se dă o anumită stare. Da, probabil, de confort. Adică văd elementul vegetal, cerul. Am văzut în Viena o expresie frumoasă, Beauty, de exemplu, aeroporturi care au aceeași design, că nu știi ce țară e și ce oraș ești. Adică depersonalizarea spațiului uman. Nu mai are identitate.
ok. Dacă te duci în Hong Kong, în New York sau în ce aeroportul e la fel. Da. Și asta e o stare de... Neutră, cum ar veni? Nu, e mult mai periculos, e de a nu mai avea identitate un loc, de a nu mai avea nicio relație cu Locul zona. respectiv, da? Da. Deci asta e pe bune? Gen, aeroporturile chiar sunt identice? Știu că sunt Da, tot felul de... arhitectura și toate lucrurile astea sunt depersonalizate, încep să fie la fel. Știu că mi-a arătat la un moment dat o chestie cu proiecție de asta pe un perete cu apă care curgea și asta știu că era un soi de aeroport sau ceva, Da. o zonă de asta. Deci Da, cred cred că că- sunt și locuri care sunt Cred foarte... că sunt încercări care caută să spargă chestia să asta. spargă. Dar altfel e o zonă de convențională. Mai vreți să stăm în zona de confort sau să ieșim la ceva mai palpitant? Da. Hei, avem aici pe Cristi. Ne-ați ajutat să ne mediați experiența cu asta. Te-ai văzut la televizor. Vreți să intrați în această experiență? Dar apropiați-vă de mine ca să apăreți Da. în cadru. Vedeți? Ați apărut acolo acum. Da. Dar tocmai s-a schimbat filtrul. E grozav. Ca și cum în Așa film se întâmplă Matrix. de câte ori intru într-un cadru. Interesant asta că aplică tot felul de efecte Foarte pe frumos, cameră. Da. Probabil așa ne vede un computer. Da. Dacă trebuie să vă apropiați de microfon, că așa... Păi avem microfonul. A, serios? Doi. Așa funcționează. Da. Kinect și Vă rog, arătați-mi imaginea. Vreau chipul. Opa. Și vreau să spuneți explicit de unde vine lucrarea asta. Și poți să citești de pe foaie, Marius. Această lucrare provine Mai aproape. Cluj. N-am putut să citesc atât de aproape. Știi, o să vedem pe profesorul Claude, care e în spatele tău. Bună ziua, eu sunt Petre Marius. Mă bucur să vă cunosc. În acest context, câțiva dintre studenții noștri au participat la această manifestare numită Radar. Pot să și le spun numele, cred că merită. Adrian Crăciunoiu, Maria Scânteianu, Rezi Örș Tomaș, Adela Maria Druță, Cosmina Prundurel au fost aceștia numiți împreună autorii unei lucrări numită Fluctuations of Us. Apoi Adela Druță și Claudiu Cărare au făcut o altă lucrare care se chema Simplor Complex. Cu toți au lucrat sub îndrumarea colegelor mele, Adelina, Laura Bulibașa și Cristina Poptiron. M-am bucurat, sincer, să fiu, să-i văd acolo pe studenții noștri și pe colegele mele și cred că au făcut vorba celor din fotbal, au făcut o figură frumoasă. Da, am fost și eu impresionat de instalație. Sunt curios acum de ce profil au studenții menționați de dumneavoastră, ce profil al facultății. Bună întrebare. Studenții de care pomeneam sunt studenți la master, mai exact la masterul de Digital Interactive Arts, în engleză, pentru că este un program în engleză, mai exact Arte Digitale Interactive, un program foarte special și pe direcția asta strict singurul din România, sau mă rog, mai sunt alte programe cumva înrudite, dar ne mândrim cu asta, că este unul dintre programele dedicate pe zona asta de arte digitale interactive în România. Programul s-a înființat în 2018, anul trecut am avut prima promoție și vreau să spun că probabil suntem norocoși noi, dar am avut în fiecare generație de când s-a înființat acest master, am avut noroc cu studenți foarte, foarte buni. Tu cunoșteați pe domnul profesor de la... Da, mi-a fost curator la expediția de la Strata. Ce chestie? E profesor la Cluj, la Babeș-Goia, la catedra de foto, de video, în sensul ăsta. Da, deci de asta era așa liniște înăuntru, că era toată afară aici. Uite-l pe Vicențiu. Da, dragă, că suntem organizatori. Da, VIP.
panoramă, foto, care ne vorbește despre trecut. Ai văzut? Practic am putut să-l văd în trecut. Ați văzut? Ați văzut? Mi-am dat seama cum funcționează. Practic asta face cadre în timp real și noi ne vedem acum pe ecran și dacă ating cu palma stânga, putem să vedem ce oameni au mai trecut prin fața camerei. Cum vi se pare? Mi-am dat seama că contează presiunea. Poți să ții o anumită imagine în funcție de cât de tare apăs. Mi se pare... Cred că ar trebui să stau o zi întreagă să văd pe ce oameni cunosc. Dar nu știu dacă e pe toată ziua, cred că pe ultimele 20 de minute sau știi. Vreți să stăm aici cu șansele să ne prindă cineva. Nu să încercați să apăsați cumva are senzor tactil. Apăs Dacă, în pulză. da. Pentru presiune ar trebui să ne apară imagini din trecut. Eu aș vrea să mi apară din copilărie, Copilăria dumneavoastră. de la grădiniță. Asta ar fi ceva interactiv pe care aș vrea să pun mâna. Nu? Dar poate vă facem o surpriză, e o idee. Da. Să facem o instalație dedicată pentru dumneavoastră, să vă punem, ia puneți mâna pe asta și să începeți să vedeți, să vă păcălim că doar dumneavoastră vedeți lucrurile astea. Da. E o idee, da. Geo notează.